Hai siktir, mă. Parce că... Hai siktir. Hai siktir. Hai siktir. Da, aveți timp să-i dați pe toți la televizor? Eu la final o să-i spun cetățeanului hai siktir. Hai siktir, tot doamnă! Ok. Bună ziua tuturor! Aici Vlad pe partea asta a ecranului, pe partea cealaltă a ecranului, domnul Ștefan. Bună ziua, bună seara, bună dimineața, în funcție de cum ne urmărește lumea. Dacă ne urmărește lumea. Da, o să fie și asta. Contează să fie ziua, să fie bună, nu contează că e zi, noapte. Și asta e adevărat, da. Bun. Nu facem introduceri sau facem introduceri? Nu cred că ar trebui. Băgăm chestia aia un pic la început și după aia și la sfârșit. Cum să începem? Noi am zis să facem un podcast împreună, fiind de foarte multe ori în contradicție în legătură cu politica din România și nu numai. Am ales un subiect pentru azi, de fapt mai multe, dar nu prea ne-am pregătit așa, fiind primul. Am zis să vedem care-i treaba. Și subiectul pe care aș vrea să-l vorbim un pic este ăsta cu Nicușor Dan, cu cele 100, cred că 50 de zile o să fie când dăm drumul la podcastul ăsta, cu el la conducerea României. Și bineînțeles ce s-a întâmplat pe la anularea alegerilor și așa mai departe. Bun. Predau legătura. Cele mai magnifice 150 de zile din istoria României, nu? Băi, nu știu ce să zic. Din ce am prins eu, cred că da. Sau cel mai magnific, hai să o dau altfel, cel mai magnific președinte cu siguranță. Asta într-adevăr așa este. Da. O grămadă de gafe, o grămadă de... Rămâne așa blocat. Are niște blocaje de neînțeles, având în vedere că este un personaj inteligent și olimpic, nu? Așa se spune. Acum nu prea i-am dat niciun test eu personal ca să-mi dau seama despre dânsul, dar da, așa ni s-a spus. Așa ni s-a spus și unii, precum domnul Ștefan aici de față, au și pus botul de pe început, așa să zic, nu? Da. Sau nu, n-au pus botul, dar au zis că varianta a doua nu e cu siguranță cea câștigătoare și atunci poate ar fi prima. Dar se pare că nu a fost nici prima, știi? Da, din păcate am considerat că iarăși am votat rău cel mai mic și... Dar... Da. N-avem de unde să știm exact. Ce zici, pun așa un video cu domnul președinte, așa de prezentare? Da. Hai să-ți dau și ție un share screen ca să poți să-l vezi și tu. Partajați. Da, așa, ecran. Bun. Și hai să îi dăm drumul lui domnul Olimpicu. Vizionare plăcută. Bineînțeles, melodia de la circ, probabil Globus sau ceva, nu știu. Cred că o să trebuiască să-l blurez pe domnul de lângă el, că nu știu dacă e ok. Dar de fapt am luat-o de pe gând.ro, deci n-ar trebui să fie o problemă. Aici când ținea umbrela din Austria, nu știu ce e domnul în Austria. Da, bine, despre asta ți-am spus că și Erdogan i-a ținut umbrela lui Zelenski, acum nu înseamnă că... Da. Cred că dacă vreți o analogie cu pizza... Și aici, de câte am înțeles, ei voiau o comparație de genul ăsta cumva. Da, dar plătim o pizza medie și nu-i neapărat ce zici, cât gesturile lui și râsul ăsta așa prost. Bineînțeles că are. diferența asta trebuie să fie plătită de cineva. Acela va fi momentul de la care... Și vezi că au mai fost între timp. Eu astea le-am făcut când? Săptămâna trecută, nu?
Da, Am mai fost la Iași, am mai Să fost mergi la... 5-6 zile acum la Catedrala să lipsești din Neamului, țară deci sau să fii ar prezent în mai fi țară, am fost de considerat că e adăugat. mai util să fiu prezent în țară în perioada asta. Deci ăsta a fost calculul de oportunitate Da. pe care Aici cu Nicușor Dan la ONU, parcă din câte știu eu, a fost plecat în concediu la Mănăstiri, nu? În perioada aia. Sau... Așa a fost, nu? Sau fix înainte, nu știu. Nu mai țin minte, dar oricum e cam în aceeași perioadă. Dar mie mi s-a părut surprinzător pentru că nu a vrut să zică de ce nu a mers la ONU, știi? A zis odată la un moment dat că el nu e pregătit pentru întrebarea asta, ceva de genul, și că o să răspundă mai târziu sau parcă ceva de genul a zis. ați considerat Dar nu că mai este știu mai dacă era important să despre fiți în ONU, nu era țară despre ONU, mi se decât pare că e un la alt adunarea film de generală trece, a ONU. cred că am Exact. pus și eu aici. Și în cele Hai să 5 vedem zile până în la- țară până mai încolo și ați vedem. făcut ce ca să ne dăm seama de sigur, Ba nu, aici. dacă ne Aici, da. permiteți, Bine, să știi că oricum n-aud ce nimic era pe atât de aici. important în țară. Bun, pot să... Nu mi-am făcut, dar Doar că știu. dacă insistați, pot să vă trimit până mâine. Aici făceam bilouțe, frate. Tu îți dai seama? Da, mă, decât să rămână, să ajungă cu... După aia apărea în tabloidii cu mucul la nas, mai bine l-a luat așa, vezi, că are... E foarte discret, așa, vezi? Da, fix, nici nu îl vede camera. Da, asta e legendară deja. Cred că a făcut în conjurul lumii. Da, da. E comic, arată ca un bufon, Stai că i-am dat de la început. dar nu s-a stai. născut nimeni învățat, știi? Și bine, putea să repete înainte protocolul, să Da, E bossule, ceva care ești să- președintele României, ce ai de făcut altceva? trebuia să-l învețe Decât să te cineva. pregătești pentru asta, nu? Exact. Eu cred, ce zic unii, nu știu acum dacă sunt scăpătași sau nu, este că el nu vrea să vorbească cu nimeni. Gen, nu ascultă pe nimeni. El crede că cumva le știe pe toate. Și atunci lumea încearcă să-i zică, bă, vezi că ar trebui să înveți ce ai de făcut mâine dimineață, să zic, la întâlnirea cu tare. Și el zice, nu, las că mă descurc, ceva de genul, știi? Nu știu acum dacă sunt doar vorbe sau chiar așa este omul. nu? Posibil să fie Da. încăpățânat. Dar nu prea ai voie să fii încăpățânat ca președinte. În fine, hai să mergem mai departe. Hai să vedem. Na, Ia mai dați o dată asta puțin, acum am văzut-o prima dată. Așa, mai a apărut acum că a fost la Catedrala Mântuirii, sau cum se cheamă, Neamului, și făcea fiul supozii cu aparatul foto, știi? Și părea, fața lui fiul părea că e mai inteligent decât el, decât Taso, știi? Ceva de genul ăsta, sau nu știu, 5 ani, 6 ani, ceva. Dar au fost Să știi că pe mine mă mănâncă rasul, fac eu, da? ok. Ca să fii Stai, specificat. băi, că nu ești președinte. știi mai Da, multe bine, lucruri am despre voie. această dronă? Dar totuși. Da, știm că este Și asta a fost tare. rusească, știm Asta exact fenomenală, că intervalul drona avea și- ceva și în intervalul ei, de timp dar și dacă nu pui mâna pe ea, n-ai parcursul știi pe ce care l-a avut Trebuie să Era pui mâna, bă, spionaj? frate, să desfaci sale, să vezi. românesc. Trebuia să-i aducă cineva să pună mâna, să vadă. Nu pot Exact. să spun asta, pentru că până nu pui mâna pe ea, nu poți să știi. Apropo, acum că l-am văzut pe domnul Mircea Badea, să spunem că în intro îl avem pe domnul Mircea Badea, îl avem pe domnul Bobby D, îl avem pe domnul Vadim, mai zic că mai erau. Cine mai era? Banciu, ăla de la fotbal, în fine, nu mai știu de la ce emisiune e. Da, Parcă mai aveam ceva. Dana Pe Budeanu. Valeriu Nicolae. Nu, Dana Budeanu nu e, aia e o babă, nu e Dana Budeanu. Ah, da? Dar oricum nu contează. Deci mă scuze, Dana Budeanu, Ok. să vad asta vreodată, Nu dar problemă. să fie acolo. Ei, poate vede, na. Hai, dau mai departe. Drona rusească era în armată sau nu? Nu putem, eu nu am informația asta, pentru că Da, are și gesturile astea, știi, cu mâinile. avea ceva înăuntrul ei Da, care Da, frate, da. și ne pune punând așa, mâna pe și ea, așa. nu putem Așa, ști așa ce am avea spus, dar înăuntru. stai că Asta da, este da, ce da. pot să spun. Ea a fost, cum s-a spus de atâtea ori, urmărită de avioanele noastre și ale partenerilor. Zici că Ea a fost rezolvă urmărită de avioane până, așa scria puzzle-ul peste sau cum tot se numesc în alea, presă, chestii, până a cub dispărut de pe Rubik, radar. Ea Da. Și aici e la
Copenhaga, cred, a fost? Parcă, nu? Da, când au vorbit atât de Acum nu sunt. lângă doamna lui. Lângă iubita lui. Da. Lângă amanta lui Patron, care Da, s-au făcut multe de astea, că am văzut TikTok-ul. Nu știu ce față are aici. Zici că e un copil de la de grădină, care i-am luat la ce eu, știi? Tropești pantaloni de grădină și aia e. We had only one, and we tried, didn't keep it. But if we'll have another ones, yes. Mai și râs că spui că ați avut doar una, dar Da. Cât să ne spune astăzi, da? Hai jos! unde e tipa? N-ai. E altceva. N-ai. Că chiar zicea Cristoiu, că mă mai uit la Cristoiu așa din cuvinte și zicea că, Doamne, dacă ăsta e cel mai mișto președinte, pentru că din niciunul n-am putut să facem atâta haz cât putem să facem de ăsta. Nici chiar de Băsescu, care mai venea el, să vedea că e beat omul sau așa, pe la vreun interviu sau așa, dar Băsescu avea vorbit la el. Era. avea vorbi la el, da. Bine, a fost cel mai mare jefuitor al acestei țări, după părerea mea, după 90. Dar măcar avea vorbile la el. Da, Și citea foarte mult, ci că tot așa din auzite, bineînțeles, în fiecare dimineață primea de la SRI raport cu ce s-a întâmplat în lume, în România, dacă se întâmpla ceva în România grav sau așa, dar în general în lume. Rapoarte de, 150 de pagini în fiecare zi. Nu, omul era foarte... avea coaie. Da, asta 100%. Am văzut videoclipuri cu el și cu Putin la întâlniri și cu astea și cu ce declarații dădea și... Adică nu prea avea teamă el, știi? Adică era foarte impunător. Da. Șpanchi, cum era el? Cu mâinile alea lungi, cu... Da. Dar nu prea o dădeai cu el, știi? Că ți-o întorcea. Chiar și acum, ce mai vorbești, ce apariții mai are pe la televizor, omul... Bine, dacă mă întreb pe mine la cât de mult o vândut din țara asta și la cât de multe am pierdut din cauza lui în România, nu prea ar trebui să mai aibă niciun cuvânt de spus. Sau să nu-l mai bagi lumea în seamă, că el poate să zică pe pagina lui de Facebook cât vrea el, dar să-l tot inviți pe la televiziune și să-l tot plătești. Da, dar ideea este că ce zici, le și zici bine din punctul meu de vedere. Da, multe chestii. 80%. Multe din până și ce a zis despre Georgescu, când a fost chestia, a fost întrebat că nu știu dacă ai văzut, a fost întrebat că domnule, că Georgescu a fost omul rușilor și el a zis că nu. Georgescu a fost omul sistemului vechilor securiști și așa mai departe. Și Rusia doar a văzut o oportunitate foarte, foarte mare de a profita de chestia asta. Și ce că l-a promovat online sau așa. Exact. Nu a fost un plan al Rusiei, Doamne, punem pe Georgescu și cucerim România, da? Nu. A fost un om al securității și al sistemului românesc și Rusia a profitat de chestia asta. Eu mai degrabă cred teoria asta decât teoria cu 100% Rusia și așa mai departe. Mi se pare o aberație. Da, și eu aș putea să cred în teoria asta față de celelalte, care sunt multe și proaste. Da, în fine, ce să zic? Hai să te întreb o întrebare. De ce s-au anulat alegerile? Ok, am înțeles. Poți să-ți răspund la prima. Hai, zi. De ce dacă s-au anulat alegerile pentru Călin Georgescu, nu s-au reluat cu aceiași candidați? Eu din ce cred eu personal, am mai documentat și mai departe, părerea mea este că alegerile au fost anulate din cauza lui Iulian Lasconi. Mi-ai mai zis, nu cred, dar... Da, asta e părerea mea. Asta e părerea mea. Da. Pentru că dacă ar fi știa președinte, ar fi fost faișamar de toți cei care fac treburi nasoale. De sistem, să zicem, da? Am înțeles cuvântul ăsta, da? Faptul că ei nu au putut să-i găsească nimic, să-i facă dosare penale, să o
Da, să pun și într-o să o lumină rea, șantajeze. așa, da, exact. Nu, dar s-a încercat. Ea zice că a venit cineva la ea, din spusele ei, acum nu știu dacă e adevărat, că trebuie să faci nu știu ce numiri, că trebuie să pui nu știu pe cine la SRI, trebuie să faci nu știu Da, ce da, chestii da. și o să ieși Cu președinte. siguranță Și a se zis întâmplă că, asta, da, da. și a zis că nu-i de acord. Și că drept dovadă, în fine. Și neavând cu ce să o dea pe ea jos, s-au legat de Georgescu. Pentru că acolo Păi și aveau. de ce nu au pompat în Georgescu să iasă Georgescu președinte în cazul ăla și să nu iasă la Sconi? Păi, dar nu-l voiau nici pe Georgescu președinte. Că gen e noua securitate și el făcea parte din vechea securitate. Păi, sau cum? exact. Ok. Pentru că, cum Da, ți-am spus e mai devreme, teoria posibil. mea este că el este omul vechii securități și au fost în plan ca el să devină președinte și cu vechea securitate. Îți dai seama că cei care sunt acum nu-l voiau. Nu-l voiau pe el pentru că era cu vechea securitate, nu-l voiau pe ea pentru că dacă ea nu mai exista nicio mic. Oricum securitate exista, dar probabil aveau prea multe piedici pe ea fiind acolo. Da, exact. Deci nu le mai mergea să mai facă lucruri, știi, cum vor ei. Acest sistem despre care este vorba. Și atunci au dat în Georgescu și s-au anulat alegerile. Da. Bineînțeles că odată ce au anulat alegerile pe motiv că el este omul rușilor și că au fost interferențe rusești și că s-au făcut, să zic, reclamă, etc. Știm cu toții toate chestiile astea. Nu aveau cum să mai să candideze, pentru că se contraziceau singuri. Da, dar cred că puteau să găsească cumva un mod să o scoată și pe ea și pe el în cazul ăsta. Dar pe ea nu, pe asta zic, pe ea nu avea cu ce să o scoată. Și pe ea o scos-o după, prin simplu fapt că l-a băgat pe Nicușor Dan, ceea ce tot așa, am văzut un interviu cu ea, a fost acum recent la, nu mai știu la ce televiziune. Cred că la Gândul. Cred. Și a zis că înainte să anuleze alegerile, se știa că Nicușor o să candideze. Da. Deci totul a fost, din punctul cu meu 2 de zile vedere, înainte să anuleze, da. exact, din punctul meu de vedere, totul a fost un plan bine pus la punct. Bă, ăștia doi nu trebuie să ajungă la să fie președinți, da? Georgescu că e cu vechea securitate, la Sconi că nu e cu nimeni practic. Adică, Da. așa. Da. N-au ce căuta. Trebuie să ne punem un om de-a nostru. Și atunci o vorbi cu domnul Nicușor, zis Mucușor Dan. Sau Plicușor Ban. Sau cum așa. Da? Și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Părerea mea, Hai că dacă tot am ajuns la securitate, părerea mea este o să că zică lumea că... și pozele alea au fost adevărate, cred eu. Da, și eu zic la fel. Ziceam că o să zică lumea că ne-am vorbit înainte, dar chiar nu ne-am vorbit. Hai să spun un video. Tu vorbești de, scuză-mă un pic, nu da play, stai, Da. ca o mică glumiță. Vezi că îți mai lipsesc 2 trandafiri acolo în dreapta, ca să fie 3. Dar nu sunt cu PSD-ul. Da. Uite, putem să facem un partid să fie doar un trandafir. Am înțeles. Eventual alb al păcii. Da, nu știu, nu cred că ar prinde, dar hai. Clar n-ar fi. Orice, dar fără trandafiri. Exact, da. Hai că dau play. Există o așteptare Auzi totuși acum, pe zona aceasta, inclusiv din partea populației, pentru că există un narativ în zona publică care spune așa: partide create de servicii, politicieni creați de servicii, alegeri influențate de servicii, firme ale oamenilor din servicii care fac jocuri în diverse industrii. Da, în primul rând ca să echilibrăm, știu că nu sunt chiar în trend, adică în trend este să fii sau alb sau negru, dar sunt și lucruri bune care se întâmplă în România. De exemplu, România e o țară foarte sigură. Da, este. Deci l-a întrebat cu securitatea în politică, fabricat de politicieni de către securitate și așa, și nu au zis nu. Păi, da, se întâmplă și chestii bune. Adică securitatea face și chestii bune. Acum ar merge să-i spunem un hai sectir, nu? Hai sectir, tot damnat. Da, deci clar, dacă zici și președintele, bine, nu a zis-o, dar nu a negat-o, practic. E clar că securitatea face jocurile și că,
de asta l-avem pe el. Exact. Da. Nu știu ce rost mai are să mai mergem la vot, sincer să fiu. Pentru că am văzut, hai să zic, să o dăm pe partea ta, Elena Lasponi n-avea pe nimeni în spate, nu era pusă de securitate, nu nimic. Dacă am fi votat-o pe ea, sau dacă ar fi ieșit ea, s-ar fi anulat alegerile. De fapt, s-au anulat deja. Georgescu la fel. Unii zic într-un fel, unii zic că nu e omul nimănui. Tot la fel s-au anulat alegerile. Restul toți, cred că toți, erau puși de ei, nu? Că oricine ar fi ieșit, dacă ieșea Ciucă era de-a lor, ieșea Ciolacu era de-a lor, Joană la fel, cine mai era, că nici nu mai știu. Importanți nici nu mai erau. Da, nu erau, ăștia erau. Să nu vorbim de John Banu Ion, care au zis că ăla din America cu armele, sau ăla dentistul care a fost prins. Care a hărțuit un copil. Eu trimis poză, eu trimis o poză pe Instagram. Na, și ăștia ați fi președinți. Și mai aveau, cum se cheamă, doctorul ăla mai era și tupeist, așa, pe net. Și da, și era foarte mândru de el că e frumos și cel mai frumos președinte. Da. Doamne ferește. Deci dacă ieșea la președinte, chiar că nu mai plecam din țară și nu mai întorceam niciodată. Cred că și pe Simion nici acum nu prea ai de stat, în fin. Bine, da. Cred că și pe Simion l-aș fi suportat, dar pe ăla nu. Da, nu, ăla era rău tare. Rău. Da. Ce să mai zic eu? Hai să vorbim despre cum a ajuns domnul Nicușor, cum a prostit lumea. Vorbim despre asta? Hai să vedem. Sau nu știu dacă a prostit lumea, dar așa pare. Dacă am crede că alegerile au fost pe bune și voturile au fost chiar alea care s-au spus că au fost, să vedem de ce ar fi votat lumea. Stai să-ți-l pun pe domnul de la Antena 3, nu vreau să-i dau numele. De 4 zile România, mă ascultați să vă explic, de 4 zile România este eroina Uniunii. Stai, asta e după ce s-au anulat alegerile de România, da? Europene. Europenii de la Bruxelles, exact. Cei care am anulat alegerile ca să nu iasă rus. Au spus România a salvat unitatea Uniunii Europene. Cine crede că Uniunea Europeană o să-i penalizeze pe eroii Uniunii Europene, respectivul, ori n-are pic de logică, ori pic de bun simț. Cum să ne penalizeze Uniunea Europeană la fondurile europene? Că auzeam asta, aia, suspendă. Nu suspendă, dimpotrivă, o să ne dea fonduri europene în plus față de ce merităm, tocmai ca să ne premieze pentru faptul că am salvat unitatea Uniunii Europene. Hai să zic contextul, că nu m-am exprimat cum trebuie. Deci contextul era, ieșise Simion, cred că era, nu știu dacă era între turul 1 și turul 2 sau era direct, sau era fix înainte de turul 1, al doilea turul 1, cum ar veni. Și a ieșit Simion și a zis că Uniunea Europeană va tăia fondurile din nu știu ce de asta, cum se numește, din nu știu ce tranșă de fonduri pe care trebuia să ne dea Uniunea Europeană. Și prostul ăsta, nu-i dau numele în fine, și-a zis cum să tai Uniunea Europeană de la eroii Uniunii Europene, care ne-au salvat pe toți europenii de ruși, cum ar veni, știi? Și nu știu dacă a trecut o săptămână după interviul ăsta, când ne-au tăiat 900 și ceva de milioane de euro pentru că am întârziat nu știu ce termeni, în fine, niște chestii de genul ăsta. În fine, bun. Ăsta îl scoatem. Da, eu din câte știu nu ne-a tăiat nimic, dar... Ba da. Îți dau articol, dacă da. A fost cred că fix după ce s-au terminat alegerile, cred că, nu știu, o săptămână, 2 după aia, probabil, ceva de genul. Și au fost tăiați aproape 1 miliard de euro. Dar bineînțeles, din cauza guvernelor de până atunci, nu avea nicio legătură nici cu Georgescu, nici cu Simion, nici cu Lasponi, nici cu nimeni. Dar ca să vezi ce proști sunt ăștia. Și același om, mai târziu un pic. Cu un guvern al lui Simion, pe care îl văd foarte posibil peste 2 săptămâni, într-o lună, 2, o să simțim toți ce înseamnă criza economică și primii care o să simtă o să fie chiar votanții lui Simion.
Și ce s-a întâmplat după ce a ieșit Nicu Șordan și mai a ieșit Simion? Fix ce zicea Nicu Șordan că o să se întâmple dacă ies Simion. Deci fix aceleași lucruri pe care le spunea Nicușor despre o eventuală victorie a lui Simion, fix asta s-a întâmplat. Și am scos un articol din Gândul și o să-l citesc. Stai să facem o paranteză că sigur că da, facem chiar mai multe. Ai zis că e vina celor de dinainte. Văzusem un video parcă, cred că ți l-am trimis și ție. Nu mai știu exact cine vorbea despre chestia asta, dar ideea este în felul următor. Zicea de Ciolacu și de fondul de rezervă. Că a descoperit acolo o portiță, că cu cât bagă mai mulți bani în fondul de rezervă al țării, poate să facă ce vrea cu banii aia, pentru că nu este ilegal. Da, pentru că cum ar veni un fel de buget pentru cazuri de urgență normal ar trebui să fie. Da. Ei, dar toate astea, omul a cheltuit, ne-a îndatorat pe mulți ani de acum încolo, cred că pe vreo 50 de ani sau 40 ceva de ani, nu mai știu exact cât au zis ei, doar din cauza asta. Bă, cele mai mari datorii, din câte știu eu, din câte cred și știu, din câte am văzut în fine, au fost pe vremea lui Câțu, dacă nu mă înșel. Oricum pe vremea PNL. A fost o perioadă destul de mare în care a fost PNL-ul, nu mai știu. A fost atunci cu pandemia, parcă era Câțu și în fine. Nu mai știu cine a mai fost după Orban sau nu mai țin minte exact, dar tot PNL era. Și ei au făcut cea mai mare datorie. După aia restul au continuat, dar cu sume mai mici. Dar cele mai mari datorii le-au făcut PNL-ul, nu le-au făcut PSD-ul. Și e supărat din cauza asta? Nu. Nu? Bineînțeles că nu. Supărat pe toți, de la PSD, de la PNL, de la toate. Eu am învățat ceva de la președintele nostru. Dacă e supărat, îți dau o biluță. Bun asta. Te joci cu ea, mai treci. Mă joc cu ea și îmi treci. Da, corect. Bun, hai să începem cu o mică parte din acest articol. Bineînțeles, afișului de campanie, profesorii motivați cu salarii decente, educație de calitate. Bun. Ceea ce nu este. Vom crește salariile profesorilor. Prima chestie, da? Topul promisiunilor, deci începe cu asta. Așa sună promisiunea din campania lui Nicu Șordan, matematician la bază cu un doctorat la Universitatea Cică Sorbona. Aici scrie Universitatea Sorbona, dar de fapt nu e Universitatea Sorbona, sau cel puțin nu era când el a studiat acolo. Deci el a zis în CV-ul lui apare Universitatea Sorbona, dar acea universitate a devenit o filială a Universității Sorbona după anul 2000. El a absolvit înainte de anul 2000. Deci nu prea ai voie să treci în CV numele actual al unei facultăți care se numea altfel atunci și nu avea nicio legătură cu Sorbona. În fine, după aia TVA-ul nu va crește, asta știe toată lumea. Nu și-a scris pe mână precum Marcel Cioracu, dar a promis înscris pe foaie sub semnătură că nu va crește TVA. Și am văzut acum că a ieșit Bolojan și a zis că începând de anul viitor, parcă așa am văzut, 2026 a zis, că nu o să mai crească taxele și că trebuie să facem cumva să reducem TVA-ul. Eu am văzut ceva, dar am văzut că nu o să crească TVA-ul, nu că reduce, nu știu. Poate am văzut chestii diferite, dar la ce am văzut eu, au zis că în 2026 nu o să mai crească TVA-ul. Bun, în fine. Bun, aici zicea că nu i-au ieșit calculele. Nu vom concedia bugetarii. Asta spunea Nicu Șordan, contestând aprig planul lui George Simian de a concedia 1,5 milion de oameni din aparatul bugetar. Este o prostie, declara în campania electorală viitorul președinte. Mai mult, Nicu Șordan susținea că un astfel de scenariu este imposibil. Se pare că nu și pentru premierul Bolojan, care dorește cu ardoare concedierea peste 45% din bugetari. Pentru că dacă ne uităm pe distribuția celor 1,3 milioane de oameni care sunt angajați la stat, găsim acolo sute de mii de profesori și de medici și tot aparatul medical. Găsim oameni în forțele de ordine, în armată, în sistemul de justiție, iar cei care sunt propriu-zis funcționari și atașați diverselor structuri, administrații naționale și locale, sunt 450.000. Nu se poate. Așa explica Nicu Șordan. Da, deci, ce s-a întâmplat de fapt? Știu, cu tăiat. Ideea este în felul următor. Că și eu sunt de acord cu tăierea
numărului de bugetari. În ce sens? În sensul în care la o primărie cu, dau un exemplu, 1000 de locuitori, este un primar care are nu știu câți consilieri și nu știu câți angajați prin pile și așa mai departe, cât se poate, de ce nu, haideți să luați toți bani. Da, acolo da, bă frate, dai afară, pentru că îi ții degeaba, pur și simplu, doar ca să ia bani. Pentru că e vărul, mămica, tăticul și așa mai departe. Ok. Da, și eu Aici, sunt de acord cu tine. așa, aici da, da? Ok. Bine, nu dai afară de la poliție, nu dai afară de la armată, nu dai afară de la, nu știu, ce mai Din sunt? învățământ. Învățământ, da? Normal. Altă chestie. Investește și digitalizează și atunci Da, poți să mai asta scapi, e cu atunci primul. poți să mai dai afară niște persoane pentru că digitalizezi niște lucruri, dar niște persoane care nu-și fac treaba, da? Pentru că sunt hai atâtea să mai zic, persoane mai în sunt- instituțiile statului unde te duci la un birou și nici n-are chef de tine. Știu. Și mai sunt foarte multe instituții care practic nu prea știm ce fac. De instituții, Da, exact. peste instituții care nu știu ce se ocupă sau se ocupă cu tăiatul frunzii la câini sau chestii de genul. Și cine se opune la Și toată acolo. chestia asta, din câte am văzut eu? PSD-ul. În coaliție. Păi PSD-ul pentru că sunt oamenii lor peste tot băgați, îți dai seama, au rămas acolo și na. De asta tot amână chestia asta, pentru că ei de acolo sunt bani și prin proiectul Angel Salin și așa mai departe. Și la Bacău. La Bacău acum era prefect, era de la PSD, din câte știu eu. Și acum este de la USR. Benea ăla sau ăla? Nu știu, nu, Benea mi se pare că acum e în Consiliul European. Nu știu, era, nu mai știu cine era prefect la Bacău, în fine, dar acum știu că e Andreea Neagu de la USR. Ok. Care din punctul meu de vedere chiar se implică și chiar am văzut-o că e foarte activă și în stradă și așa mai departe. Și sunt mândru de... Parcă am văzut-o și eu zilele trecute, dar nu mai țin minte în ce context era. Adică mi-aduc aminte numele Neagu și era de la USR, deci e clar femeia asta de care zici. Da, nu, au, cel puțin pe firea ala din Bacău, din punctul meu de vedere, sunt niște oameni super ok. Nu știu restul țării, bineînțeles că orice partid are uscătorile lui. Are multe. Da, are da, multe. da. Are toate partidele, are multe. Da, exact, foarte bine zis. Dar cel puțin pe Bacău, mai ales că și cunosc o majoritate din ei, din punctul meu de vedere chiar să chinui să facă lucruri și chiar fac lucruri frumoase. Așa sper, mi se pare că fac prea multe lucruri deodată, dar asta e. Ce pot să zic? Da, vedem. Vedem, da. Și la noi, la Bacău, de cât timp? Are 5 ani și ceva, nu primarul. E la al doilea mandat, da, 5 ani și ceva. Al doilea, câte 4 ani, da, 5 ani și un pic. Are 5 ani. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, dacă face treaba sau nu. Încă nu vrea să vede mari lucruri. Se vede că e dezastru, dar pare că sunt dreaptă spre ceva frumos. Eu zic că în primul mandat nu a avut majoritate în Consiliul Local. Și așa și este. Păi și acum are? Și acum are. Nu știu, nu m-a mai interesat deloc. Nu, acum are. Nici când eram în Bacău. Acum are și să vedem că... Adică eu l-am votat. În primul mandat, sincer, nu l-am votat. Pentru că nici nu știam cine este. Nu știam cine este. În al doilea mandat l-am votat pentru că am văzut că și l-am și cunoscut. Începuți deja niște chestii. Da, începuți niște chestii și am văzut că arată că ar fi un primar harnic, știi? Pentru pentru cetățeni, pentru oraș, el, știi? Pentru oraș, da. Da. Dar acum știi cum e, vedem ce-o fi la final. Da. Uite că am văzut aici următoarea chestie pe care ai zis-o cu investițiile. Că dacă vreți să nu se oprească investițiile, votați Nicușor, nici de cum Simion, știi? Și fără să mă uit aici, mi-am adus aminte că am văzut ieri, cred, sau alaltieri, că pleacă Carrefour-ul din România. Ai văzut faza asta? Am văzut, dar n-am citit exact, n-am citit articolul să văd de ce și cum. Că pe al treilea trimestru din 2025, cred, sau 2025, acum, gen pe ultimele lor calcule, au scăzut cu 30% vânzările în România. Și cel puțin în Bacău abia au cumpărat Cora, adică Da. Adică puterea românilor de cumpărare, cel puțin în cadrul Carrefour, este scăzută cu 30%. Uite, o mică paranteză aici, pentru că are relevanță în contextul creșterii taxelor, știi? Eu văd altfel toată chestia asta. Că ai zis tu că o scăzut puterea de cumpărare, este normal. Dar odată ce tu crești taxele
Păi din cauza că au crescut taxele, scade ok, puterea da, de da, cumpărare, da, da? Ei, Da, da. dar dacă tu, în loc să crești taxele, le scazi, atunci Crești puterea de cumpărare. crești puterea de cumpărare. Ce înseamnă asta? Logic. Mai mulți bani la stat din impozite. Logic. Nu? Omul Logic. trăiește mai bine. Nu-ți mai sari în cap ție guvern. Mhm. Bă, au, Și vine își în plătește România. taxele, toate. Îți plătește toate taxele, nu se mai face evaziune fiscală. Da? Pentru că să faci evaziune fiscală pentru că nu se poate trăi altfel, din punctul meu de vedere. Da? Da, Așa, da, și nu da. zic că e corect. Bine, nu e s-au corect. și învățat și probabil chiar dacă ar scădea taxele aia care s-au învățat să nu plătească, tot n-ar plăti. Da, dar avem instituții care se pot ocupa de chestia da. asta. Așa. Ar trebui, da. Ar trebui, da. Da. Scazi taxele, atunci omul rămâne cu mai mulți bani și ce faci cu banii aia? Că nu-i pui la saltea. Tot acolo îi Se duce și investește, tot în cheltui. țară. Exact, tot Normal. în țară, tot în România. Și cheltui. Și atunci, unde cheltui, nu? Plătești mai mult impozit către Guvernul României. Clar. Și toată mai fericită. Da, păi cam toți ăștia, analiștii, nu politici, cum se numește, economici, Economică. cam asta zic toți. Că creșterea de taxe este cea mai mare prostie. Pentru că o să fie mai puțin bani și o să fie și mai mare sărăcie. Pentru că ajung mai puțin bani la stat. Rămâi la același nivel. Păi nu, că unii nu o să-ți mai plătească din cauza că tu ai mărit taxele. Unii o să-și muti firma legislativ în Bulgaria, să zic. Și plătesc taxele în Bulgaria, nu le mai plătesc în România. Pentru că sunt mai mici. Exact. Dar e logic. E logic, nu-ți trebuie prea multă matematică. N-ai văzut, a tăiat de la ce a fost din învățământ. Că le-au pus ori în plus, sau nu mai știu cum a fost faza. Le-a mărit norma de norma ore didactică, pentru același salar, cum ar veni. Și au câștigat 0,02% din PIB. Deci tu ți-ai pus sute de mii de oameni în cap ca să câștigi 0,02%. Eu chestia asta, din câte am înțeles, eu nu că le dau dreptate, dar zic ce am înțeles eu din toată chestia asta cu primul pachet de măsuri. Păi erau fost 2 sau 3. Nu, eu zic de primul, că ăla a fost cel mai nașpa, da? Ok. Ăla a fost cu educația, ăla a fost cu taxe și așa mai departe. Eu ce am înțeles, că erau așa tare presați de Uniunea Europeană și de faptul că România ar intra în geanc, încât trebuiau să arate că fac ceva. Și asta a fost cea mai rapidă soluție ca să arate că face ceva. Pentru că dacă se duceau, de exemplu, Uniunea Europeană voia să scazi de la 9% la 7%. Tu ai scăzut de la 9% la 8,6%. Da, bine, asta e după. Între timp o și crescut, din câte am înțeles. Chiar nu știu cât e deficit acum, dar... De când e Bolojan. Parcă așa, parcă nu a scăzut, a crescut cu, nu știu, 0, ceva. Dar e bine, era normal, chiar dacă nu punea taxe sau așa, tot creștea. Logic. Cât este deficit? Chiar sunt curios. Referitor la comunicatul Eurostat privind deficitul bugetar în 2024 a României, Ministerul Finanțelor face următoarea precizări. Deficitul bugetar al României, calculat conform metodologiei naționale cash, a fost în 2024 de 8,65 din PIB. Da, eu vreau acum să știu, dar nu găsesc. Da, aici zice că în primele 9 luni din 2025, deficitul bugetar al României a crescut la 102,4 miliarde de lei, echivalentul la 5,39% din PIB. Potrivit datelor publicate de Ministerul Finanțelor, în comparație, în aceeași perioadă anului trecut, deficitul a fost de 96,2 miliarde de lei, reprezentând 5,47% din PIB. Veniturile bugetare au crescut ușor față de 2024. Păi, dar nu era, scuză-mă, nu era 9% sau 8, ceva la sută? Ba, da. Parcă așa țin. Da, nu știu. Da, în fine, mai puțin contează. Din câte am înțeles, a crescut cu tot așa 0, ceva la sută, deci nu a scăzut cu nimic, absolut. Și eu nu cred că Uniunea Europeană se uită că ai scăzut cu 1 miliard. Se uită per total cât ai la sută. Dacă tu ai avut 8,6 și cu măsurile tale ai făcut 8,7, n-ai ajutat cu nimic. Știi? Uite, eu știu că ei ne-au pus o treaptă de asta de 7% sau ceva de genul ăsta, care ar fi trebuit să o îndeplinim până nu știu când. Și ei au luat măsurile lor și nu s-a întâmplat nimic. Eu fi prostit pe aia, acum nu știu, că poate e manglitor domnul Bolojan.
și o prostie din vorbe. Da. Și n-aș prea crede, dar în fine, zic și eu. Da. S-a uitat urât cu sprâncenile la ei și... Da, el oricum se uită urât, nici nu trebuie să facă vreun gest. N-ai văzut de fiecare dată când ies, el ne ceartă cumva. Facem greșeli tot timpul. Suntem greșiți pe pământ. Da. Au fost întrebat Nicu Șordan ce notă și-ar da pentru primele 100 de zile din mandat. A zis undeva la 7-8, nu știu dacă ai văzut interviul. A fost foarte drăguț el așa cu el însuși. 7-8 e bine. N-ai văzut că au fost huiduiți când au ieșit la catedrala? Da, da. Și el, și Bolojan, și toți. Bine, că știi cum e, oamenii care l-au votat pe el și așa nu se duc la meeting-uri și chestii genul ăsta, știi? Adică acolo au fost tot oamenii care nu l-au votat pe el. E normal, știi? Dar nu erau meeting-uri. Nu era meeting, deci e posibil ca unii de acolo să-l fi votat pe el. Că nu era meeting din niciun fel. Erau de ăștia de la biserică, nu știu cum se cheamă, episcopia, nu știu cui, venea cu niște enoriași. Pererini sau cum se numește. Așa, ceva de genul. Deci, bine, nu cred că mai mult de 20% din ei ar fi votat pe Nicu Șordan, dar zic așa. Și poate unii dintre ei ar fi crezut în Bolojan, dar oricum au fost uiluiți, asta e important. Da. În fine, ăsta oricum e alt subiect. După biserica, iarăși nu. 4 luni de zile, boss. După 4 luni de zile, Bolojan are 25% încrederea poporului și Nicu Șordan are 20% sau ceva de genul. După niște sondaje care au fost făcute în ultima perioadă. E cel mai grav. Deci, acum, la ultimele alegeri la Iohannis, după 3 luni de zile avea 70 ceva la sută încrederea poporului sau ceva de genul. Da, dar nu știu din ce cauză a scăzut Nicușor. 20-25. Nicușor a scăzut din cauza gafelor pe care le face și Bolojan din cauza măsurilor pe care le-a luat. Știi? Da, da. Că pe vremea aia nu s-a luat nicio măsură, dar după aia întreabă tu, acum, ce părere are lumea despre Iohannis? Sau păi, el Dulapul? Sondaj. Tot așa a fost un sondaj care din ultimii președinți gen a fost cel mai bun sau nu știu ceva, o chestie, sau cel mai rău în fine. Și tot așa, Nicușor era pe ultimul loc, adică cel mai rău. După aia era Iohannis, după aia era Băsescu și după aia Iliescu sau nu știu, mai erau și comuniști printre ei care o răspuns la sondaj. Asta zic, aici depinde și cui te adresezi cu sondajul, cine răspunde la sondaj. Da, normal. Da, acolo sondaje de mii de persoane, nu e ca pe Facebook cu 100-200, știi? Adică totuși cât de cât are relevanță ce dau ăia în sondaj. Ca o mică concluzie. Bine, acum depinde și, scuză-mă, depinde și cine plătește sondajele astea. Nu, bine, da, exact. Nu ne mai interesăm. Deci peste 5 ani votăm Mariana Rasconi, am înțeles. Continuăm. Sau Călin Georgescu, dacă nu se află că e putinist, rusofil, ce mai era, legionar și lasă-mă că el o să fie șef de cameră, lasă-l în pace. Hai, continuăm. Nu o să fie, crede. N-au cu ce să-l prindă, pentru că, adică nu că n-au cu ce să-l prindă, nu au făcut omul nimica, ci au ieșit în rechizitorii veți, numai basă-mi, boss, basă-mi. Hai să păstrăm asta pentru un alt episod, că da, bine, da. Putem să ne contrazicem pe chestia asta 3 ore îți vorbesc în continuu. Păi putem să facem un podcast de la lung, știi? All night show, gen. Da. Facem un streaming mai bine. Chestia. Da. Un live. Bă, știi cum e, noi vorbim acum, dar dacă peste un an jumate, cum o zis ei, o să fie o țară prosperă și toate astea. Da, se vede. Păi dacă ei, bossule, în 4 luni de zile ei au câștigat prin niște măsuri prin care au îngenunchiat niște oameni și așa, ei au câștigat cât? 0,04% din PIB. Omorând oameni, nu omorând, la modul între ghilimele, da, financiar. Da, între ghilimele, da. Adică, hai să fim serioși. N-ai văzut, a explodat blocul în Rahova, ce s-au gândit ei, domnule? Da, casele închirie, mă. Dă, bă, pe bune, bă, frate, într-o țară de asta vrem să trăim. E rău. E rău, eu nu cred că există undeva pe pământ să îți ia
foc casa, scuză-mă, din cauza unei instituții care aparține de stat, practic, că e gazul aparține de stat. Îți plânge mâța, o aud de aici. Nu e a mea, și... sau de afară. Ok. Cred că mai vrea vreo una să vină la tine. Au auzit că e bine, e călduț și așa. Posibil. Da. Ai revenit la locul de muncă? Exact. E bun. Da. Despre ce vorbeam? Da, despre blocul vieții. Ce mă mai gândeam să te întreb, ce părere ai despre Catedrala Mântuirii Neamului și despre ăsta cu toată gloata de politicieni care s-au dus la inaugurare? Chiar vrei să zic? Da, și o să zic și eu o părere de-a mea. Îmi pun în cap toți sunt credincioși și habotnici. Așa. Ce părere poți să am? Una proastă, pentru că s-au băgat foarte mulți bani într-o porcărie. Adică a fi credincios nu înseamnă să te duci în catedrale de milioane de euro. Deci crezi în Dumnezeu și să te rogi în sinea ta. Din punctul meu de vedere. Sunt de acord. Adică și să faci atâta, mai ales că biserica se bagă în alegeri și că are afinități politice, ceea ce nu mi se pare corect. Adică, nu știu. Și că s-au dus toți acolo și Nicușor și toți și zâmbeau și cu tare, mi se pare o porcărie. Ce vreau să subliniez și cred că ar trebui și tu să te gândești la treaba asta, de ce s-au dus ăștia de la USR? Că eu n-am înțeles. De ce nu au stat acasă? Că ei urlau și acum câți ani au început cu catedrala și așa, că să nu se mai dea bani pentru Catedrala Mântuirii, că vrem spitale, nu vrem catedrale și acum au fost invitați și s-au dus. Dacă ești om de bun simț, nu te prezinți sau respingi invitația, nu? Deci nu o să vin că nu sunt de acord sau nu zici nimic, ca să nici să nu dai rău cu aia, nici cu ceilalți. Nu te prezinți. Bine, sincer, nu știu să-ți răspund întrebarea asta. O să întreb pe cineva care ar putea să-mi dea un răspuns. Chiar sunt curios. Și o să revin către întrebarea asta. Nu am văzut când s-au dus, nu m-am uitat la... Păi nici eu am văzut gen filmări internet. Am văzut doar cu... Da, la gândul. am văzut doar cu Nicușor sau și cu Maia Sandu, parcă veni, nu? Da. Scuză-mă o secundă, trebuie să precizez că toate videourile și toate pozele și orice vedeți pus de mine pe acest podcast sunt de pe gândul.ro, de pe TikTok Gândul, de pe Facebook Gândul, eu doar pe Gândul mă uit. Rar mai văd de prin alte părți lucruri, dar în general Gândul. Bun, ca să fac o paranteză, să nu ne luăm copyright-uri, să nu mă caute ăștia de la Gândul că trebuie să le dau bani, știi? Da, ideea este, știi, că ei cum au fost împotriva, pentru că eu cred că este o precizare bună, adică așa, cum au fost împotriva înmormântării lui Iliescu cu onoruri militare, da? Da. Pentru că eu așa parcă am văzut, așa știu că au fost împotrivă. Deci, și asta voiam să zic eu. Da. Cum au putut să zic atunci nu la chestia asta, puteau să zic nu și la chestia asta acum, știi? Da. Sau să nu zică nimic. Pur și simplu nu-ți duceau. Dar, eu cred că au dat dovadă de bun simț că au răspuns la o invitație, adică e o chestie. Păi da, frate, dar atâta timp cât tu urli și tot partidul tău urlă în continuu să nu dai bani să fac catedrala și aia să faci și tu te duci. Pe bune, adică n-ai cuvânt, n-ai onoare, n-ai demnitate, n-ai... Da, ți-am zis, nu știu să-ți dau un răspuns pe tema asta, pentru că chiar nu știu, dar o să întreb. Da, mi se pare. S-au dus acolo ca să dea bine, că a venit doamna Maia, că a venit domnul Nicușor, toată Bolojănelu. Dar cine a venit? Cine a fost de la USR? Știi? Au fost toți? Am văzut pe Țoiu, parcă... Nu, aia de la mediu, uite, n-a fost. Așa. Domnul ăla, nu mai știu, pe care mi l-ai trimis tu aseară. Nu mai știu la ce el...
Doamne, ce lapsus am. Nu știu. Nu știu Mitruță. cum îl cheamă. În fine, ăla. Nu l-am văzut, nu știu dacă a fost. Sau nici pe aia de la mediu n-am văzut-o. Adică eu ce am văzut Țoiu, l-am văzut pe Moșteanu și atâta. Cine mai e în guvern? Atâta, nu? Ăștia patru. Mă, eu simpatizez mult cu ăștia doi pe care ți-am trimis aseară. Da, încă n-am nimic dispus despre ei. Știu că aia de la mediu nu știa să dea, nu mai știu, 4 specii din nu știu ce. Aia au fost bine la început. Da, bine, asta contează mai puțin. Nici nu cred că trebuie neapărat să știi toate speciile, da, adică n-am nicio gară. Exact, știi. Da, din câte am văzut, face lucruri cu care sunt de acord. Cu Rom Silva, sunt de acord că trebuie făcut ceva la Rom Silva, că se fură în neștire, dar vreau să văd că face ceva și cu Ikea, care rupe pădurile. Adică eu cred că mai mult rupe pădurile Ikea decât le rupe Rom Silva. Sau Ikea le rupe cu ajutorul Rom Silva. Scuze-mă că te întrerup. Da. Ți-l-am trimis pe Radu Miruță, care e ministrul economiei, digitalizării, antreprenoriatului și turismului. Ok. De ce n-ai basat atâtea chestii într-un minister? Nu știu. La schimb bine, că decât să avem mai mulți ministri, mai bine. Păi adică să plătim 3 ministri, mai bine plătim doar unul? Păi nu, eu turismul îl văd mai degrabă cu mediu decât cu ce mai există acolo, dezvoltării și așa. Da, nu știu. Da, în fine. Și mi se pare că omul ăsta chiar face lucruri, adică s-au băgat în ei și... Mai era unul mișto, dar nu e în guvern. Chiar voiam să vorbim despre el. Ăla de la Reper. Știi că a fost unul ales la Reper acum vreo lună sau două, președintele partidului, și a doua zi și-a dat demisia sau după 2 zile, ceva. Octavian Berceanu. Nu știu, n-am auzit de el. Nu știi? Nu. Unul foarte tare pe mediu. A făcut, face parte din, cred că Greenpeace sau ceva, o ramură a Greenpeace sau o chestie de genul ăsta. Stai așa să caut că nu mai știu cum se cheamă. În fine, și omul foarte mișto a fost ales în Reper, parcă a fost în USR întâi, a plecat din USR, s-a băgat în Reper, a fost ales președinte la Reper și a plecat a doua sau a treia zi în fine, pentru că i s-au cerut tot așa, cum ai zis tu de la Sponi, că trebuie să-l pui pe ăla acolo și pe ăla acolo ca să fie totul cum trebuie. Și a plecat. Da, stai așa să văd în ce instituție a fost. Da, mă, din păcate... Și tot așa, în instituția respectivă au făcut niște treburi incredibile, tot așa cu camere, cum vrea să facă doamna de la mediu. Și au fost, ori a fost dat afară, ori ceva, ori a plecat el, tot pentru mânăriile care se întâmplă. Asta zic, din păcate că oamenii buni care vor să facă ceva pentru țara asta sunt înlăturați, știi, pentru că nu coincide cu... Da, exact. Cu ce vor cei de la sunt poliție. înlăturați, uite, la garda de mediu, scuze-mă. Deci m-am chinuit și eu am fost și voluntar pentru o companie care se ocupa de garda de mediu și nu venea cuvântul garda de mediu. Foarte mișto, da. Da, ce să zic, e greu în România. E greu în România să faci cam orice. Și cred că sunt mulți oameni, dar mulți frate, care chiar ar face chestii, dar nu au cum. Da, nu sunt lăsați, pentru că nu-i... Da, nu-s măgării, interese și nu fac parte din... Da. Ce să zic? Hai, ce să mai vorbim? Mai dăm o idee. Mai e ceva acolo? Sau putem să vorbim mai de chestii? Putem să vorbim? Păi asta zic. Nu, aici nu am. Am terminat ce aveam aici. Nu m-am pregătit nici eu nici nu știm cum merge treaba fiind prima dată, dar o să ne pregătim cu siguranță mai bine data viitoare. Dar hai să mai vorbim așa la liber. Da, perfect. Ce s-o mai auzit de doamna Gavrilă? Cine? N-am mai auzit nimic de ea. Da. Am văzut-o că a fost și ea la Catedrala Mântuirii Neamului. Printre oameni pe acolo, nu a fost invitată înăuntru, cel mai probabil. Dar nu știu, nu urmăresc, habar n-am.
Deci eu ce văd, ți-am zis, cam văd la Gândul. Dar parcă n-am văzut-o la Gândul, cred că undeva pe Facebook mi-a apărut random sau ceva, o poză de aici, între oameni. Ok, Dar hai nu să știu zic eu o chestie. Acum vreau să discut despre ea, dacă ai auzit despre chestia asta. Funcționeau mai multe firme, dar de 18 ani ministerul nu încasează niciun leu chirie. Miruț a subliniat că prejudiciul va fi recuperat. Și aici citez: statul român nici acum nu încasează banii pe care unii șmecheri au încasat de 18 ani, însă este un drum scurt pentru că noi vom cere recuperarea prejudiciului. Deci de 18 ani a funcționat așa la... Păi și vrei să zic părerea mea sau? Stai un pic să văd dacă poți să-ți trimiți, să pui un video. Trimitem link-ul și dau eu un. Dar nu, stai că mă uit pe YouTube mai bine ca să poți să-ți trimiți, știi? Ok. Că pe site nu poți să-l descarci sau să-l trimit de pe gând. Ah, bravo, uite, mi-am adus aminte, scuză-mă, mi-am adus aminte că mai aveam ceva totuși pregătit pe aici. Aveam cu fiecare viceprim-ministru de până acum. Uite, chiar n-am vorbit despre asta și ar fi bine să vorbim. Îți trimit un short și de aici te uiți tu, da? Găsești mai multe. Ok. Pe WhatsApp? Da, pe WhatsApp ți-am trimis un short cu el. Da. Ăsta este cel care deținea clădirea Cică. Vrei să-i dau play acum sau? Poți să-i dai acum, da, dacă vrei. Eu vă spun varianta ușoară. Ca dumneavoastră să eliberați ce este aici. Sau să fiți evacuat de aici. Astea sunt cele două opțiuni care trebuie să se întâmple foarte repede. Clădirea asta are 1500 de metri pătrați de timp. Și de 18 ani, dumneavoastră închiriați și luați bani, fără să fie avut dreptul să o închiriați. După ce nu mai este valabil contractul din 2004, care a fost prima oară cu un an valabil, după care s-a extins valabilitatea, nu mai există niciun contract în baza căruia dumneavoastră puteți să contractați aceste lucruri aici. Clădirea asta este a Ministerului Economiei. Dar n-am negat niciodată chestia. Economiei nu primește niciun bani și alții din... Dar Ministerul nu mi-a cerut de Ministerului. Ce a cerut Ministerul? Care sunt chiriile încasate de oamenii ăștia de aici? Vă pot prezenta suma totală, că știți sigur. Undeva în jur de, ca și chirie, undeva în jur de 2200 de euro. Per ce? Per birou? Nu. Păi uitați ce spune Curtea de Conturi aici. Curtea de Conturi spune că aici se încasează sume ce au fost cuprinse între 240 și 4800 de euro fără TVA, în unele situații spațiile fiind subînchiriate. Asta e o firmă de bază, asta e de securitate. Îți dai seama câți bani sunt 18 ani? Au și despre ce era. Nu mai este valabil de 18 ani. La acel contract, conform legii codului civil, bine, nu vreau să intru cu contradicție. Tu îți dai seama câți bani? În 18 ani și asta voiam să-ți spun. Dacă vrei părerea mea, asta e una dintre, cred că sute de clădiri care aparțin statului din toată țara, unde nu se încasează. Da, mă, se făcea măgării, îți dai seama, pentru că aia care erau înainte la Ministerul Economiei, da, sau unde este el, așa închideau ochii, ca și luau și un bănuț. Da. Îți dai seama. Mi-am scris aici, uite ce mi-am scris aici pe WhatsApp, vezi ecranul meu, tu, nu? Da. Mi-am scris ca să-mi aduc aminte că seamănă, deci dacă te uiți la Sfierbinți, Robi, gesturile lui Robi, exact Nicușor, frate. Adică pare omul ăla bun, dar prost, așa, știi? Tu nu știu dacă prost, bălău, așa. Exact, deci fix. Așa, ăsta l-ai văzut cu Bolojan? Nu. Ți l-am trimis, oare? Cu casa? Stai că mi-a intrat pisica în cadru. Ți l-am trimis pe ăsta cu casa? Nu știu, nu mai țin minte. Hai că-l pun care doar 20 de secunde. Stai să-l dau de la început, să-l vezi.
Da, deci practic el a stat în casa aia care fostul președinte Băsescu putea să-și aleagă o casă dintre casele care le-a arestat-o pentru foști președinți, dar între timp domnul Bolojan a intrat în casa asta și s-a pus acolo că probabil i-a plăcut canapeaua sau ceva, știi? El stătea cică într-o casă la parter și atunci ăștia au zis că trebuie să vă mutăm într-o casă unde să stați, să nu aveți gen, el era la parter cumva stradal și din punct de vedere al securității nu era corect, nu era ok, știi, pentru el fiind premier. Și atunci au zis că trebuie să-ți găsim o altă casă. Și el a ales casa asta, dar în casa asta el nu avea voie să stea, pentru că e casă destinată foștilor președinți. Da. Și el era președinte interimar. În fine. Și da, el a intrat în casa asta, i-a trimis scrisoare. Neacai să vezi că tu n-ai voie să stai în casa asta. Și el ce-a făcut? Și-a făcut ordonanță de urgență prin care și-a dat voie să stea în casa aia. Ești nebun? Tare! Frumos, să fac și eu ordonanță de urgență, pot stau și eu. Onestul. Așa, hai să trecem un pic la, dacă vrei, la cei 5 vicepremieri ai României, da? Ha. Anastasiu. Să știi că o să apară și pisica mea în podcastul ăsta. E foarte bine. Foarte bine să știi că videourile cu pisici fac foarte multe vizualizări. Da. Deci putem să punem imagini de copertă, cum ar veni. Bun. Să vorbim despre Anastasiu, mai are rost? Cred că știe toată lumea despre ce e vorba. Cum naiba poți să ieși ca președinte a României să zici că nu știai și totuși faci, l-ai băgat în guvern. De fapt nu l-a băgat el, l-a băgat Bolojan, dar totuși cred că are și Nicu Șordan un cuvânt de spus, nu? Asupra oamenilor care sunt acolo. Da, ce să mai zic? Controverse cu Nicu Gheară, cu toate alea. Marian Neapșu de la PSD, al doilea viceprim-ministru al României, sau primul, sau cum o fi. Omul din crederea lui Ciolacu, condamnat pentru conflict de interese în anul, stai așa să deschid să vedem, Libertatea. Uite că avem și de la Libertatea, pentru copyright, nu ne luăm copyright, mulțumim. Omul din crederea lui Ciolacu rămâne în guvern, ok, asta era în 2025, ok. Voiam să mă duc să văd când, știi, a fost și pentru ce. În 2016, Marian Neapșu a fost condamnat definitiv de către Înalta Curte de Casație și Justiție la 6 luni de închisoare cu suspendare pentru conflict de interese. Dosarul a vizat angajarea propriei fiice la cabinetul său de parlamentar, fapt interzis prin lege. Oare nu știe Bolojan? Mă întreb. Ba, dai seama. Eu știu cum văd toate lucrurile astea, pentru că ei au făcut o coaliție. O coaliție ca să poată să treacă anumite proiecte și anumite, prin asumarea răspunderii. Nu puteau să o facă fără PSD, da? Pentru că nu aveau majoritate. Să scriu aici, că o să uit. Da, clar. Deci nu aveau cum, da? Așa. Trebuiau să aleagă între PSD și AUR. AUR niciodată, bineînțeles. Și au făcut coaliții cu PSD-ul. Asta deja e altă discuție. Bine. Așa. Tu ca să poți să treci anumite proiecte și anumite pachete și atâta timp cât tu faci coaliții cu un partid care ne-a adus în halul în care suntem, din punctul meu de vedere, trebuie să le dai și lor ceva. Da. Înțelegi? Și de asta sunt anumite persoane care apar pe niște posturi. De asta sunt anumite controverse și așa mai departe. Pentru că nu au Scuze-mă, tu crezi că din zecile de mii de oameni care sunt PSD, tu crezi că nu găseau unul care nu a avut nicio chichiță? Dar nu e vorba că nu găseau, e vorba de cine au vrut ei să pună. Cei de la PSD. Ei au venit, s-au așezat la masă toți, da? Și au zis, dom'le, uite, vrei să treacă pachetul 2 de măsuri? Da, ok, noi le vrem pe Neacaisă ăsta. Păi nu e așa. La primele întâlniri între partide, să pun la masă și zic, bun, noi suntem PSD, noi vrem
5 ministerii, bun? Da. Bun, a doua întâlnire. Alea 5 ministerii, îl vrem pe Nea Caisă la transporturi, îl vrem pe Neacșu ăsta la viceprim-ministru și restul. Și tu, Bolojan fiind, te uiți la cine e ăsta, ce-a făcut pălămân, nu? Bun, și vezi că ăsta e condamnat sau a fost condamnat sau în fine. Și zici, bun, restul de 4 sunt ok, ăsta nu are ce să caute pentru că e așa, mi-aduceți alt om de la voi de partid, nu mă interesează, dar să nu mai puchichiți asta. Și dacă ei nu v-au Sau, vrut? păi, n-are cum să nu vrea. Din 20.000 de oameni care sunt în PSD, sigur își găseau altul. Uite că se poate să nu vrea, frate, pentru că PSD-ul are Sau, majoritate în Parlament. hai să te întreb altfel. De ce să le iei pe Anastasiu, care nu face parte din niciun partid? Tu știi în cine e Anastasiu? Mie asta mi se pare o idee foarte briliantă. Nu Anastasiu. Să iei pe cineva care nu Să iei face pe parte din altcineva, partid. da, sunt 100% de O acord. persoană care este expertă în domeniul respectiv și nu are afiliatate politică. Da, dar de ce să le iei pe ăsta care știi care... Păi nu știu, erau prieteni? Nu știu. Eu zic de asta. Cine știe? Posibil. Competențe avea. Da, nu zice nimeni. Doar că cumva... Bine, probabil cineva l-a săpat, că l-au săpat. Nu e și așa deodată. 100% a fost săpat Anastasiu. Ideea este că trebuia cumva să aștepte că o să se întâmple, pentru că trăim într-o eră a digitalizării, a internetului și să afli orice. Adică exact. Nu poți să știi, bă, lasă că nu se află. N-are cum. Oricât de bun și ai fi tu. Nu poți să vii tu să zici, domnule, că trebuie să fim onești, că trebuie să scoatem România din rahat și să scăpăm de oamenii care au făcut rău țării și nu știu ce și căcaturi de astea și tu să vii cu viceprim-ministru Anastasiu, cu Neacșu și cu restul. Știi? Adică mi se pare că se bat atât de tare chestiile între ele, încât tu n-ai cum să te mai aștepți vreodată ca cineva să te creadă pe tine. Asta e problema, că premier. Și așa s-a pierdut încrederea în politicieni. Să vezi din sondaje. În loc să faci ceva ca să crești încrederea în tine ca partid sau în politicieni. Da. Pentru că de asta, uite, acum să luăm și partea cealaltă, da? Să spunem că facem un film, da? Ipotetic vorbim, eu cred asta, dar vorbim ipotetic pentru că tu nu ești în aceeași, da? Tu nu crezi. Și alții la fel, care o să vizionezi și așa mai departe. Și o să te înjuri pe tine. Exact. Da. Fiecare are dreptul să-și expună părerea. Normal. Că AUR este un partid foarte toxic pentru România și etc., da? Ok. Dar de ce a ajuns AUR să primească așa de multe voturi? Din cauza prostilor pe care le-au făcut celelalte partide timp de 35 de ani sau câți ani au trecut. Clar. Da, 36 sau așa. Normal. Și s-a pierdut încrederea în politicienii care erau. Și atunci a venit un partid care poate să fie foarte rău, da? Din punctul meu de vedere, sau foarte bun din punctul sau poate să fie mai bun ca ăștia. Exact. Așa. Nu foarte bun, nu mă înțelegi greșit. Poate să fie mai bun ca ăștia. Și au venit și au zis ce au zis, ce a trebuit să zică și au acaparat foarte multe persoane de partea lor. Da? Din simplu. Și să-ți mai spun ceva. Sunt noi și că oamenii și-au pierdut încrederea în politicieni. Să-ți mai spun o chestie. De ce cred că s-a ajuns aici și AUR e așa de sus, chiar dacă mulți dintre ei sunt cărămidă, bâtă, n-au nicio gară cu nimic. Pentru că educația politică, sau cum să zic altfel, nivelul de educație din politica românească a scăzut la minus infinit față de ce era pe vremea lui Iliescu. Pe vremea lui Iliescu, frate, aveai miniștri care știau să vorbească, care îți veneau cu diplomă de universitate, care aveau un discurs, știau ce să spună, aveau o diplomație. Bă, ideea chiar dacă făceau măgării. Prindea foarte mult populismul, ceea ce din păcate prinde și acum la unii. Știi? Nu e ok. Păi da, dar nu poți să zici că nivelul de educație din politică nu este rău tare în momentul ăsta. Ciolacu nu își găsește diploma de bac.
Lasă-mă că ți-i facă Dăncilă covrigi. se încurca să zică două vorbe. Acum vorbește, zici că e altcineva, nu știu cum naiba s-a Acolo schimbat a așa de dat. fost o treabă foarte bine organizată. În fine, da, foarte probabil. Dar uite-te la ăștia, uite-te cine mai e, nu știu, despre care să vorbim. Uite la Nicușor Dan, față de dulapul de la Cotroceni. Bă, și ăla vorbea, frate. Adică își făcea temele acasă, nu zic că era vreun inteligent, dar le citea 5 rânduri și a doua zi venea și zicea cele 5 rânduri, coerent, frumos. Da, diferența este că Iohannis avea și o postură, știi, l-a ajutat și fizicul și postura lui, știi? Dar nu contează, mă, dar nu se împiedica. Bă, avea o postură, înțelegi? Și, bine, omul îți cam citea, adică zicea niște chestii memorate, nu știu ce. Nicușor ți le zice din cap, știi? Chiar dacă le aranjează, știi? Le face pe loc. Da, bine, dar el le aranjează cu mâinile, știi? Uite, Anastasiu, de la USR, că tot ești fan USR. Bă, are diplomă de la una dintre cele mai proaste facultăți din România. Anastasiu? Și nici aia, nu Anastasiu, cum îl cheamă? Moșteanu, scuze. Și nici aia nu se știe dacă o are. Adică pui la apărare un om care zero pregătire din punct de vedere al apărării asta, 100%. Înțeleg să pui un civil la Ministerul Apărării pentru că ar fi conflict de interese dacă ar fi unul din armată sau așa. Bă, dar măcar unul care are un fel de studii în partea aia, nu știu ce să zic, unul care a făcut ceva, aici sunt pe aceeași lungime de undă cu tine, pentru că nici mie nu-mi place Moșteanu sau Dominic Fritz. Și bătă fiind cum, cred că știe și el că e bătă pe partea asta, nu mă refer în viața lui. Poate omul e ok pe alte părți. Dar tu să fii ministrul apărării naționale și tu să te plimbi cu trotineta electrică prin sediul partidului și să te filmezi lumea pe bunii, frate. Adică e rău. De ce rău? De ce rău? Păi e rău, frate, că oamenii puternici din lume își arată rachetele și alte alea și tu vii Moșteanu. Păi el și-a arătat trotineta, ce Și-a arătat trotineta și o mai făcut și asta cu mobilizarea ăstora din, cum se numește, rezerviștilor, unde au fost iarăși mari dezastru. Bă, nu știu, sunt chestii ciudate, adică tu chemi niște rezerviști, să-i vezi, dacă mai trăiesc, să vezi și tu cum arată, dar în caz de ceva, înțeleg, este o chestie bună de făcut, 100%. Dar să le trimiți tu o locație în câmp și să aduni lumea în câmp și să suni că, dom'le, că în partea aia altă trebuie să treci dealul prin râpa A2 și vezi un tank și mai treci un deal și ajungeți, știi? Adică mi se par niște chestii așa tâmpite și de azi pe mâine. Adică asta mi se pare o chestie, bă, suni pe toată lumea sau trimiți mail sau ce naiba, trimiți scrisoare și zici pe data de, trebuie să fie totul perfect la linie, frate, ca la armată, nu? Oamenii au făcut armată aia pe care îi chem tu, aia ar trebui să știi ce înseamnă precizie și toate alea. Și tu le trimiți locații în câmp. Și să adună lumea și ce facem de aici? Păi nu știu, hai să sunăm, să vedem. Poate în altă parte, poate. Niște chestii așa, aberante. Tu fiind, repet, la apărare, unde cred că e foarte important pentru o țară, pentru oricare țară. Exact. Mai ales România, că e aici lângă Nea Putin și lângă Nea Zdrelenski. Da, în fine. Ce să mai zic? M-am enervat. Hai să-mi dau mai departe. Cu domnul Tanțoș Barna, al treilea vicepremier. Este un angajament politic, este o decizie politică să nu majorăm taxele și impozitele în 2025. Nu creștem TVA, nu creștem impozitul pe venit, nu discutăm de alte modificări sau reforme fiscale în 2025, motiv pentru care, chiar dacă mi-aș dori foarte mult ca salariile, ca pensiile să fie indexate în anul 2025, nu există spațiu fiscal. Bun, asta zicea domnul Tanțoș Barna în ianuarie 2025, când era ministrul finanțelor.
Cum naiba l-au găsit pe ăsta să fie în guvern iarăși și să trebuiască să se adapteze noilor măsuri ale lui Poloșan. Ăsta, sper să nu greșesc, cred că nu greșesc, era ministrul finanțelor. Asta înseamnă că avea toate cărțile în mână, nu? Exact, avea niște date și niște cifre. Exact. Apropo, video de la Digi24, dar o să se vadă pe filmare, ca să nu ne luăm așa. Trecem la al patrulea. Băi, uite că îmi lipsește cineva acum, că mă uit. Stai așa, poate nu mă uit eu bine. Unde e WhatsApp? Ăsta e WhatsApp. Deci am avut Anastasiu, am avut Neacșu, Tanțoș Barnă și Predoiu. Păi și cine mai e? Că-s 5. Sau au fost 5 și acum sunt 4 vicepremieri. Nu, cred că au fost 5 și acum sunt 4. Nu știu sigur, nu știu să zic. Da, păi au fost 5 și acum sunt 4, dar nu știu, îmi lipsește unul. Că sunt 4 aici în total și Anastasiu, deci nu știu. Ia zi, vrei să zici tu ceva acolo la podcast? Zici tu, hai Sictir, bă. Hai Sictir, da. Îmi place să zic hai Sictir și devine vedetă. Bun. Uite, că bună ziua. Hai să-l vedem pe domnul Predoiu. Bună ziua. Pe data de 4 mai a publicat asta. Un vot pentru Nicușor Dan este un vot dat pentru blocaj, haos și incertitudine, acum și peste 5 ani. Nicușor Dan a blocat Bucureștiul, proiecte, investiții, dezvoltare, a blocat Primăria Generală, a abandonat-o cu încrederea bucureștenilor. Rezultatul este haos în construcții, haos în trafic, așa cum face în București, ar face și la Cotroceni. Haosul și blocajul politic aduc criză economică, inflație, șomaj, criză socială și extremism politic. Extremismul, xenofobia, ura, antisemitismul ne vor împinge spre ieșirea din NATO, ieșirea din UE. În blocaj și haos, România va fi slăbită și vulnerabilă. Viața cetățenilor va deveni o sumă de incertitudini. Nu este suficient să fluturi steagul Uniunii Europene dacă singura politică pe care o știi este cea a frânei. Un vot pentru Nicușor Dan este un vot dat extremismului peste 5 ani. Video este publicat pe 4 mai, înainte de, cred că turul 1, nu mai știu, sau turul 2. Și a doua zi, deci pe 4 mai l-a publicat, a doua zi pe 5 mai a ieșit și a zis îl susțin necondiționat pe Nicușor Dan. Bă, ești nebun, nu după o lună, nu după un an, nu după... S-a dat directivă. Într-o zi. Da, directiva, au venit, bam, ăsta e a nostru. Îți dai seama ce e acolo? Da. Da. Dacă mă întreb pe mine ce e de făcut, este de ieșit în stradă, dar se pare că românul o duce prea bine încă ca să iasă în stradă. Că altfel n-ai nicio șansă. Deci până nu se ies în stradă masiv la modul sute de mii, în toată țara, nu numai în București, că dacă se adună 30.000 în București, nu se întâmplă nimic. Dacă se adună cu zecile de mii în fiecare oraș, începe să se schimbe câte ceva, dar până atunci nimic. Eu zic că nu-i momentul de ieșit în stradă, dar... Dar de ce să nu fie momentul? Oricând e momentul de ieșit în stradă. Când se întâmplă de astea, bineînțeles. Și cam se întâmplă tot timpul. Dar uite că lumea, bine, nu se iasă din cauza că lumea nu știe, nu caută, știi? Nu se uită pe diferite site-uri, nu se uită, nu citește articole. Dacă îți apare pe TikTok ceva, gata, are dreptate Semion. Sau dacă îți apare mai mult partea cealaltă, are dreptate Nicușor. Sau, înțelegi? Sau Călin Georgescu. Nimeni nu stă, din păcate, să se documenteze din mai multe locuri, știi? Surse, exact. Da. Și din cauza asta nu se iasă în stradă. O să iasă 20 de oameni care sunt pe social și nu muncesc. În fine, așa. Ok. Și aia este. Oricum noi suntem bine față de alte țări, suntem bine. Că la noi socialul, în primul rând, nu-ți permite nici să trăiești dacă stai să te gândești. Dar, să zicem, față de Anglia, mă refer. Pe Anglia, acolo e baroțăneală pe social. Bă, da. Nu în România. Știi cum e? Că la noi se profită de chestia asta și se lucrează cu ziua și, în fine, deja e altă discuție. Da, oricum social, oricum, nu cred că este o problemă atât de mare în România. Chiar nu e nici 5% din problema României, nici
Nu e o problemă așa de mare, dar este. Da, nu știu ce să zic. Bă, la social îți iei, nu știu, 12 milioane, 13 milioane. Ce dracu să faci cu banii? Da, în condiția în care ești activ. Păi știu că așa se întâmplă în toate țările, stai tu liniștit. Că în Anglia nu influențează cu nimic că o persoană stă pe social, dar stau mulți. Nu avem cifrele acum exacte, dar stau destui. Ia caută. E curios. Nu, mi se pare tot așa o lozincă de asta aruncată de ei ca să vai domnule ăia pe social, cum e și vai domnule bugetari sau nu știu, niște lozinci așa, care dacă e să le iei la puricat, nu sunt chiar atât de rele. Ia să vedem. Ia. Câți asistați sociale a avut România în 2024? Ok. O mare parte dintre aceștia au refuzat să muncească sau să-și caute loc de muncă, da? Majoritatea din zona rurală. În anul 2024, România a înregistrat un număr semnificativ de asistați sociale, atingând cifra de 259.418 beneficiari ai venitului minim de incluziune, un sistem care a înlocuit ajutoarele sociale anterioare. Această situație reflectă o realitate complexă în care o proporție considerabilă dintre acești beneficiari a ales să nu se angajeze sau să-și caute loc de muncă. Da? Deci dar vezi un pic cât iau pe lună. Trebuie să zic o medie ceva. Nu-i mai îți puțin bani. Îți zic eu, îți puțin bani, adică nu are influența atât de mult încât să zici că, domnule, din cauza lor n-am eu cu... Uite, în Bacău e pe locul 2. Serios, pe primul loc e Dolj și după aia județul Bacău. Uite, și ăștia cu ajutorul social. Dacă îi tai ajutorul social, ies în stradă. Dacă nu îi tai de ajutorul social, nu ți ies în stradă. Ce crezi? Da. Uite că aici zice altceva. Referitor la clasamentul localităților și mai mulți beneficiari ai venitului minim de incluziune al trecut, comuna Râmnicelul din județul Buzău s-a aflat prima poziție, având 876 de beneficiari, având în vedere că comuna are o populație de 4726 de locuitori. Ești nebun, aproape 20%. 20%. Da, 20% de ajutor social. Pe locul 2 s-a clasat comuna Valea Moldovei din Suceava cu 832 de beneficiari, în timp ce comuna Slobozia Bradului din Vrancea ocupa locul 3 având 777 de beneficiari. Începând cu data de 1 martie 2024, ajutorul lunar de incluziune pentru o persoană singură va fi de 346 de lei. Uite-te-o leacă, ce bani. Pentru o familie cu copii se va oferi suma de 879 de lei, iar pentru o persoană singură cu vârstă de peste 65 de ani, ajutorul va fi de 504 lei. Ce ai? Fă media și ai să vezi că nu îți crești nici cu 0,2% PIB-ul sau... Da, nu e o problemă. Facem altfel. Și din ăștia, ascultă-mă, din ăștia sunt foarte mulți care chiar au probleme sau care chiar nu mai pot să muncească sau care... Uite, punem o medie de 500 de lei per asociat, da? Așa. Așa facem acum, da? Și pune calculator. 259. Dar nu pune 259, că din 259, cel puțin 159.000 sunt oameni care chiar nu sunt apți de muncă. Mai punem pe toți ca să vedem câți bani se duc acolo. Bun. Ori 500 de lei. Egal 129 pune 100 de euro ca să fie mai ușor. 129.709 ori 5 lei, nu? Ca așa vine, nu? Aha. Ori 5. 648.000 de euro, 545. Ce dracu să faci cu banii pe lună? Uite-te pe an cât vine. Vine 600, ori vine... 12. Da. Ori 12. Da. Pe an se duc la stații sociale 7.782.540 de euro. Este puțin bani și îți garantez 100% că din aia cel puțin jumate din ei chiar nu poate să muncească. Da, bine, îți dai seama. Împărțit la 2. Da? 3.891.270 de euro. Ce dracu faci în 2025 cu 3 milioane de euro? Nu faci nimic. Ca stat, nu? Da, e o gaură în bugetul statului, nu? Da. Dar aici e tot problema. Uite cum e acolo, 20% dintre ei nu muncesc și primesc ajutor social. Acolo e problema. Nu le mai da. Nu că nu le mai da, te duci și faci. Uite, eu am văzut calcule. Neaca ies ăsta, care e unul din cei 800, ăsta poate să muncească, ăsta nu-i mai dau. Uite, eu am văzut sate, de exemplu, unde se întâmplă lucruri de astea și cred că, adică nu sunt 100% sigur, dar eu din câte știu, cred că așa este.
până și la Bacău, în oraș, asistații sociale care vor să ia în continuare, da, indemnizația asta, banii ăștia, muncesc. Foarte puțin, dar muncesc. Mă refer de cei care pot munci, da? Da. Dau o mătură pe stradă, strâng frunzii. Nu prea e corect. Dacă mă întrebi pe mine, nu e corect. Pentru că tu dacă muncești, tu trebuie să iei salariu, nu trebuie să iei asistență socială. Nu, stai un pic, că tu ești apt de muncă, dar nu vrei să muncești. Și ca să iei indemnizația aia de social, trebuie să faci ceva. Păi nu mi se pare corect. Mie mi se pare foarte corect. Pentru că așa, mă pun și eu asistat social atunci. Păi trăiești cu 3 milioane pe lună? Nu, dar mă duc și muncesc la negru, nu? Cum fac majoritatea. Și mai iau niște bani de la stat globă. Vezi? Nu e corect. Da, dar oricum mi se pare o lozincă să iei de 3 milioane de euro când statul are 500 de miliarde de euro datorii sau cât are. Da, bine, nu, eu n-am zis doar asta. Asta e doar un lucru o chestie, o speță din multe alte. Da. Păi gândește-te că găsești de 100 de ori mai multe probleme exact ca asta și îți faci 300 de milioane de euro. Ce dracu faci? Nici n-ai 1% din... Nici n-ai 10% din cât ar trebui ca să acoperi niște găuri. 1%, nu 10%. Nu, astea sunt chestii minime care în altă parte nici nu se gândește. Să zic că în Malta, cetățeanul care, oameni care nu lucrează și au niște bani mărunți de ăștia, 3 milioane, 5 milioane. Hai să fim serioși. Astea sunt niște chestii românești care ne le-au băgat nouă în cap ăștia de la putere sau opoziția sau cine dracu mai era pe la butoane și ne-a intrat asta în cap cu domnule, cu asistați social, cu ăia care lucrează la stat, cu ăia. Nu știu, mi se pare. Da, eu asta zic, să se intre peste tot, știi? Dacă intri pe tema asta de asistați sociali, ok, dar intră și pe alte chestii, știi? De unde e mai mulți bani. Că nu o să zic nimic la românul, știi? Românul dacă vede că tu te iei de el, dar îi pui o taxă mai mare, dar în același timp te iei și de la care are miliarde de euro și face evaziuni și nu știu ce și faci dreptate și acolo, românul o să zică, bă, știi cum e? Bă, așa este, lasă că o să fie bine. Hai să zic și altceva. Dacă tu ai intrat direct peste aia cu miliarde, care fac evaziune de miliarde, n-ar mai trebui să mai intri la 500 de lei care ia neacaisă că acolo, nu vrea să asta lucrezi. Știi că ziceam mai devreme că au vrut să ia niște măsuri care se puteau implementa foarte rapid ca să nu se vadă Uniunea Europeană, în fine. Eu zic că o să intri și acolo, peste ăștia mari. Doar că acolo durează mai mult, pentru că sunt niște contracte bine făcute în spate, sunt niște combinații, niște legături și foarte greu. Nu că nu o să intri, eu cred că o să intri. Dacă mă întreb pe mine, guvernul ăsta nu prinde 2 ani. Nu, 2 ani e mult tare. Nu cred că prinde. Pentru că încă lumea nu a simțit pe pielea, oamenii n-au simțit pe pielea lor mărirea de taxe. Încă nu s-a văzut, abia de acum încep să ajungă facturile mari. Da, dar stai să vezi ce o să fie de la 1 ianuarie 2026. Da. Dar și până atunci, că o să vină. Iarna totul e mai scump, normal. Și atunci o să vină, o să vadă că nu mai poate să mai mănânce o shawarma în plus, că așa, și atunci o să înceapă lumea să zică, bă, dar ce trebuie să facem? Hai să facem ceva, că nu se poate în felul ăsta. Și atunci o să înceapă să iasă în stradă, că altceva n-ai de făcut, n-ai ce să faci. Și nu cred că durează guvernul ăsta prea mult. Nu știi că noi ieșim în stradă doar iarna? Da, sau dacă apare Dragnea la televizor, că dacă nu e Dragnea, nu ai de ce să iasă lumea în stradă. Da, nu mai zic. Au ieșit lumea în stradă la colectiv, da? Unde au murit niște oameni din cauza unor, nu știu, contracte făcute prost sau, în fine, știi despre ce vorba. Da. Dar de ce nu a ieșit lumea în stradă acum? Câți au murit la Rahova și câți răniți și câți oameni rămași pe stradă și tot așa. Nu a ieșit nimeni, nu a zis nimeni nimic. Au vorbit niște proști 2 zile, în fine, niște oameni 2 zile. Da. Și după aia gata. Am uitat. S-a terminat. Da.
Nu au mai fost ONG-uri care să urle, hai să ieșim în stradă, nu mai mergeți la muncă, mâine mergem, ieșim. Nu se mai ies, gata. E domnul Bolojan, e domnul, nu mai e ciuma PSD, e ciuma PNL și e mai bine. De fapt e ciuma PNL plus PSD plus USR plus UDMR. Păi, fac și ei parte. Da, asta nu înseamnă că... Ba da, că tocmai am vorbit despre Moșteanu. Bă, da, bine, lasă-i pe... Mie nu-mi place Țoiu deloc. Despre ea n-am nimic de zis. Chiar nu am urmărit-o și chiar n-am nimic de zis. Am văzut niște chestii funny, să zic așa, făcute de anumite persoane, dar n-am stat să caut să văd... Nu prea trebuie să fie funny, ministrul de externe. Da, bine, nu mă refer funny însemnând că făceau ei, unii făceau mișto de faptul cum se uită sau cum arată sau ceea ce... Da, au pus... Nu știu dacă ai văzut că au pus ăștia un fake cu ea și cu Moșteanu, nu știu unde erau, la ce întâlnire și așa, și i-au schimbat ei îmbrăcămintea în loc de sacou negru și așa i-au pus rochii roșii cu decolteu cu alea. Băi, ziceai că ea 100% și am văzut acum câteva ore pe USR că de fapt au pus poza originală și fake-ul făcut, bă, dar fake-ul bombă. Cine l-a făcut, bravo, nu știu dacă e cu AI și-o dat doar un click sau chiar l-a făcut cineva, dar bombă. Așa da, deci asta nu mi se pare, eu mai mult pun accent pe lucrurile pe care le face, știi, pentru țară decât de cum arată. Păi ce dracu pentru țară? Asta zic, nu știu, că nu m-am uitat. În schimb, uite, la ministra mediului, de exemplu, are și un plus, că e simpatic, vorbește, zice lucruri ca lumea, face lucruri ok, zic eu. Da, nu pot să zic că am urmărit-o. Ea prinde, știi? Dar problema ei și a ăluia pe care l-ai trimis mai devreme, din USR, este că fac parte din guvernul ăsta. Că probabil dacă ar face parte dintr-un guvern competent, cu totul, știi care e chestia aici mai ieșit? Toată structura guvernului. Hai să o chestie. Coaliția a fost făcută așa cum s-a putut. Așa. Dacă nu intrau ei la guvernare, mă refer la USR, nu mai puteau să facă lucruri pe care le-au făcut acum. Eu zic că au avut o oportunitate să intre și să fac niște lucruri bune, înțelegi? Aici mă refer, ți-am zis, mă refer strict la cei doi, da? Ce am urmărit eu. Da. Nu la restul. Faptul că fac parte dintr-o coaliție nu trebuie să fii judecați, adică nu poți să judeci tot pachetul, știi? Judecă persoanele, ia-le pe rând, vezi, bă, ce-am făcut. Nu, eu mă refer la altceva. Nu că au ei vreo vină că fac parte din guvern. Eu mă refer la faptul că, după părerea mea, guvernul ăsta nu o să țină mai mult de un an de zile, ți-am zis poate 2, dar nu cred. Și atunci automat și ei vor pleca. Pentru că cine vine următorul, tot așa o să vrea să-și pună sinecurile. Hai sictir, mă, golane! Hai sictir, mă! Parce que... Hai sictir! Hai sictir! Hai sictir! Da, vestim să-i dați pe toți la televizor? Eu la final o să-i spun cetățeanului hai sictir. Hai sictir, tot am damă.